La Comisia de la Senat, la muncă, au vrut să treacă pe repede înainte vaccinarea obligatorie a cadrelor medicale și nu doar atât, și vaccinarea obligatorie a cadrelor didactice. Așa că o să intrăm în sală, pentru că a fost dat jos, a fost dat afară cameramanul care era și filma și documenta această nebunie. Apel tocmai pentru a obliga angajatorii să îi verifice pe toți. Suspendarea contractului individual de muncă și desfacerea contractului după 30 de zile de suspendare. Nu suntem împotriva vaccinării, pe toate pozurile de stat programul, ci împotriva obligativității efectuării acestui act medical asupra oricui nu dorește să se vaccineze voluntar. Deci, noi vom avea o poziție împotriva. Am înțeles. Mulțumesc, domnul senator Cosma. Înainte de a da cuvântul mai departe, îl salutăm pe domnul deputat, care ne onorează cu prezența și... Vă salut și eu, domnul președinte. Dumnealui transmite, bănuiesc, prin mijloc video această întâlnire. Intră pe colegii din comisie dacă sunt de acord cu acest lucru și cu prezența domnului deputat. Eu sunt de acord. Bun, avem colegi care sunt și colegi care nu sunt de acord. Stimatul domnul deputat, da. Există organ, cum se numește? Da, conform regulamentului, cu membrii comisiei pot să decidă dacă această întâlnire este cu camere de vederi sau nu. Sigur. Avem sesizări în rândul colegilor care nu doresc ca această ședință să fie transmisă. Vă mulțumim, o să existe stenograma acestei întâlniri, este și înregistrarea video a ședinței de comisie. Vă mulțumim foarte mult. Domnule președinte, trebuie să supuneți la vot. Să supun la vot. Dar ar trebui să aveți o majoritate. Noi n-am făcut asta până acum la comisie. A fost suficient ca o singură persoană să spună că nu dorește să existe în cadrul ședinței care este necesară prezența sa ca membru al comisiei. Și atunci nu am dat acordul pentru filmare. Deci senatorul USR, domnul Pălărie, e împotriva filmării. Nu am zis asta. Întâmplător sunt împotriva acestui lucru. Dacă membrii comisiei pe care trebuie să-i apăr ca președinte spun că nu se simt, că nu e în regulă să continue acest... Am înțeles și o să închid. Eu, președinte de partidul Mesaj, aveți un coleg reprezentant al AUR care are drepturi de pline în această comisie, inclusiv de a solicita imediat după terminarea comisiei înregistrarea întregii ședințe. În regulă. Eu o să închid acum filmarea și o să rămân la dezbatere. Mulțumesc.